Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia în zilele ce urmează, desigur, la nivel de potențial. Te rog să iei de aici ceea ce rezonează cu tine și ce simți că te ajută. Vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți parte din această frumoasă comunitate și vă reamintesc ca de fiecare dată, dacă considerați că munca mea vă ajută, să vă abonați la acest canal și să apreciați clipurile. Să trecem la treabă. Avem o zi în care Luna se află în Scorpion și este în conjuncție cu Marte din Scorpion. Poate fi o zi în care, emoțional vorbind, să te simți puțin copleșit. Vestea bună este că vei descoperi în tine o forță nebănuită, pe care poate nu știai că o ai sau de care uitasei că există. Să treci prin toate și peste toate. Mai este foarte important în zilele ce urmează, mai ales pe data de 24, faptul că se formează două aspecte de iod. Iar în astrologia asta se traduce în felul următor. Nu te poți opune sau există ceva aici predestinat, există o situație prin care treci și peste care poți trece pentru că te cheamă, pentru că te atrage, pentru că te trage ața, conform expresiei populare. În aceste două aspecte de iod vor fi implicați Neptun în retrogradare, Uranus în retrogradare, cu direcție pe conjuncția dintre Lună și Marte din Scorpion și pe de altă parte Saturn în retrogradare cu Uranus din Gemeni din retrogradare cu aceeași conjuncție care se formează între Lună și Marte din Scorpion. Ambele aspecte, ambele tipuri de frecvență, să spunem, au această eliberare emoțională. Să încerci să te eliberezi de emoție negativă, de situații, de contexte care te încarcă cu toxicitate, care te dezechilibrează la nivel emoțional, pentru că ai forță să treci peste, să nu uiți asta. Venus este și în aspect tensionat cu Uranus, așa cum am spus la început de săptămână. Este o energie care cere stabilitate, cere concretizare, cere claritate, în sensul în care fiecare dintre noi chiar vrea să știe pe ce se bazează. Avem un aspect tensionat și între Jupiter și Pluton, este ca și când frații s-ar certa sau s-ar contrazice între ei, vorbesc despre Hades și Zeus, nu despre noi unii cu ceilalți sau despre noi cu frații noștri de sânge. Este o idee de împărțire, de egalitate. Nu ești cu nimic mai presus decât mine sau nu sunt cu nimic mai presus decât tine. O situație care se poate remedia prin egalitate, o situație care se poate remedia inclusiv în casa voastră sau în tot ceea ce ține de tiparul neamului vostru. Toate confruntările, toate necazurile, toate supărările pe care de-a lungul timpului le-a avut neamul vostru se pot acum contura într-o situație pe care tu ai forță să o depășești. Nu spun că se întâmplă asta, spun că și alții s-au mai confruntat cu ce te confrunți tu. Diferența dintre tine și ei este că tu în această perioadă, când poți experimenta același tip de situație, ai foarte multă putere să treci peste. Avem și o veste bună, un aspect favorabil între Pluton și Uranus, iar acest aspect indică genialitate, căi inedite, soluții inedite. Atunci când crezi că nu mai poți puțin. Pentru că ăsta este adevărul, mai poți puțin. Nu te da bătut, totul se poate rezolva și se poate rezolva cu bine. Voi începe să lucrez și la zodii. Voi începe într-un ritm mai lent ca luna trecută. Din păcate, pentru cei care așteaptă, îmi pare foarte rău, nu am timp la dispoziție să mă ocup de ele ca prioritate în lista mea de activități, pentru că o am și pe cea mică, am și cățelușa, sunt și singura acasă săptămâna asta, trebuie să mă ocup de toate lucrurile, soțul meu este într-o călătorie cu serviciul, dar le facem pe toate. Nu uitați, dragii mei, nu sunteți doar oameni, numele și prenumele vostru. Diamant și numărul 1, berbecul, casa 1, a fi.
Îți găsești strălucirea, strălucești, rezolvi ușor lucruri. Cineva te vede că strălucești, cineva te vede valoros. Atragi pe cineva, atragi ceva. Lumină, puritate, stimă de sine ridicată. Uite, puterea spirituală care este invincibilă. Ai o forță de fier, realmente de fier, să faci niște lucruri. Poate unii dintre voi primiți o cerere în căsătorie, inelul cu diamant, îți schimbi prin starea civilă identitatea, poate fi o propunere de afacere, de colaborare, poate fi un nou parteneriat în acest sens sau poate fi faptul că poți cunoaște pe cineva. Roata karmică sau roata destinului sau roata timpului. Numărul 8 care are legătură și cu Saturn, care este timpul, realitatea în care trăim noi acum, programul realității în care trăim noi acum, care este în plină schimbare prin energia lui Uranus în Gemeni. Casa 8 are legătură cu resursele împărțite cu ceilalți, cu intimitatea, cu puterea, cu psihologia, capacitatea ta de a te regenera, cu taxe, cu impozite, cu lucruri pe care nu le puteai face sau cu o sclipire, cu ceva ce devine pasiv, cu venituri pasive, cu bani pe care îi poți încasa, bani care au fost anterior blocați, cu moșteniri, cu ajutor și sprijin și suport din partea celorlalți oameni. Am spus că există această predispoziție a predestinării, există ceva, fie de care nu poți scăpa, fie cineva acum conștientizează că nu se poate desprinde de tine, fie a venit vremea să te desprinzi de o situație toxică pentru a putea străluci. Cauză și efect, așa cum am spus și ieri. Este o săptămână în care primim ceea ce merităm, roadele muncii noastre. Ia uite, struțul cu capul în nisip, evitare, minte închisă. În harta zilei există o tensiune mare pe semnele fixe. Semnele fixe sunt Vărsător, Leu, Scorpion și Taur. Asta înseamnă următorul lucru, că pot fi lucruri care se rezolvă prin practicalitate, prin înțelegeri amiabile, prin parteneriate, prin negocieri cu pixul în mână, astfel încât toată lumea să fie pe aceeași lungime de undă, pe aceeași pagină, cum se spune, vorbim și ne înțelegem în aceeași limbă. Poate fi o frecvență prin care accesați voi acum niște informații. Uite, abundența, prosperitatea, ți este teamă. Și să fii bogat îți este teamă și să faci niște lucruri în plus pentru că nu te crezi capabil sau pentru că nu știi de unde să o apuci. Asta se întâmplă pentru că ai fost făcut să pari mic, pentru că nu ai strălucit până acum sau pentru că cineva ți-a luat strălucirea, ți-a luat forța, ți-a luat energia, dar le poți recupera. Schimbă-ți mentalitatea pentru că lumea se schimbă și tu poți să te schimbi în bine odată ce lumea se schimbă. Poate fi, uite, exact cum am spus, o perioadă în care se întâmplă ceva bun. Vezi o creștere în direcția ta de interes. Uite, 2. Casa banilor. Veniți prin muncă proprie. 8. Casa banilor celorlalți. Poți încerca să-ți suplinești venitul sau poate fi vorba despre o reglare, o corecție care apare în ceea ce privește o situație cu niște datorii, cu niște credite, cu niște debite. Trebuie să reglezi niște cheltuieli pentru a nu mai intra în datorii. Poate fi și acest lucru. Să fii mai atent la cheltuielile tale. Cine ești tu ca și persoană fizică? Identitatea ta, cum te îmbraci, cum arăți. Nu asta te definește pe tine ca suflet. La nivel de relații poate fi o perioadă în care cineva scoate capul din nisip și te vede, în sfârșit te vede, dacă te-a respins, dacă te-a refuzat, ori dacă ești persoană singură. Acum ești vizibil pe radarul celor care își caută un partener sau o parteneră de viață. Sau poate fi vorba despre o conștientizare, despre cineva care se trezește la realitate, parcă a fost ciupit așa și spune, dar până acum ce-am făcut? Cum de n-am văzut asta? Cum de n-am știut asta? Este o energie care duce către bine. 10 de bâte, regina de cupe,
2 de monede, 7 de bâte. Următoarea perioadă nu avem timp să stăm degeaba. Este o perioadă pentru hotărâri, este o perioadă pentru o remediere de situație sau pentru un început. Un început care îți va umple sufletul de bucurie. După epuizare, după pasiune intensă, după niște lucruri care și-au atins potențialul maxim. Acum poți să știi, să fii bine, să fii fericit, indiferent ce înseamnă binele ăsta pentru tine, dar asta depinde de tine. Luptă, mișcă energia, fă niște lucruri, fă o activitate fizică, mișcă-te puțin pentru a mișca energia, îți schimbi locul, îți schimbi norocul. Pe zona de relații poate fi o perioadă de așteptare care se încheie. În sfârșit se întâmplă ceva bun pentru tine, în sfârșit se întâmplă ceva ce îți dorești și ai așteptat ceva timp. Dar uite, pui mâna pe ceva, pui mâna pe ceea ce îți dorești, rezolvi niște lucruri, se reglează o situație, se întoarce roata în favoarea ta. Însă vei avea de luat o hotărâre sau se întâmplă ceva în acest moment, ceva ce ai așteptat de mult timp și va fi foarte important cum acționezi, cum te poziționezi în fața acelui fapt împlinit. La locul de muncă pare a fi o perioadă în care ai mult de muncă, dar te și gândești la niște lucruri în plus. Faci niște lucruri în plus. Ori, pentru a nu te obosi prea tare, este important să-ți dozezi energia și să faci cât poți, pentru că oricum doar atât ești plătit. Ori a venit timpul să scoți capul din nisip, să te mai uiți prin lume ce se întâmplă și să iei în calcul și alte alternative și alte posibilități, pentru că poți alege ceva. Medical vorbind, este o perioadă de recuperare și de revenire. Vă reveniți după ceva anume. Poate fi vorba despre modalități alternative, medicină alternativă sau poate fi vorba despre o schimbare. Trebuie să faceți o schimbare de dietă, de tratament. Eremitul. După o lungă perioadă de tăcere, cineva te vede și nu te poate ignora. Există aici cineva care nu poate ignora prezența ta. Ori apari în gând, ori vede o fotografie, ori se gândește la tine, pur și simplu pentru că se întâmplă ceva în viața sa. Poate fi vorba despre o perioadă care a fost lungă și a fost de tăcere și a venit momentul să stăm de vorbă. Se întâmplă ceva, ajungem față în față sau ne conectăm online. Și în urma acelei întâmplări puteți lua o hotărâre. De asemenea, va fi foarte important cum vă poziționați acolo. 4 de spade, energia recomandă calm, foarte mult calm în această perioadă, cât timp Mercur este în balanță. Se poate negocia. Ascultăm ceea ce au de spus și ceilalți, pentru că asta ne va ajuta să fim obiectivi. Am spus și ieri în etalarea pentru această săptămână că, în general, când intrăm în sezonul balanței, avem o tendință să vedem ceea ce nu funcționează, ce fac ceilalți, înseamnă defectele. Asta înseamnă ce nu ne convine. Și putem acum fi obiectivi pentru a vedea ce nu funcționează, ce ne place și să punem în balanță. Pro și contra, da sau nu. Pro și contra, da sau nu, în orice domeniu. Hai să văd ce contează, ce îmi face bine și ce nu. Regina de cupe. Uite, lista ta cu pro va fi mai lungă decât lista ta cu motivele contra. Există aici, să știți, pentru unii dintre voi o situație extrem de bună care se întoarce în favoarea voastră. Există ceva bun pentru voi, există un remediu bun pentru voi, ceva dă roade, există o situație care vă încântă sufletul, există niște sentimente reciproce. Poate fi și cineva care vă iubește în tăcere și în curând nu va mai sta cu capul în nisip, nu va mai putea să rămână în această energie fixă, pentru că se întâmplă ceva și persoana respectivă este forțată de împrejurări, de sentimente, de trăiri, de situație, să spună ceva, să acționeze, să facă ceva anume în ceea ce vă privește. Și puterea, strălucire.
puterea să îți controlezi propriile emoții, o atracție foarte mare aici, o dragoste pe frecvență înaltă, sentimente de reciprocitate unul pentru celălalt. Poate fi o perioadă foarte bună în care te simți bine cu sănătatea, poate fi o perioadă foarte bună în care în sfârșit începi să îți revii și financiar, și emoțional, și profesional, și medical, pentru că suntem susținuți să facem aceste lucruri. Este și o perioadă în care cineva te vede irezistibil și când spun irezistibil, o persoană aici este topită de pasiune. Ori creează o mică obsesie pentru tine și persoana respectivă fuge de ceea ce simte, dar nu se va putea opune, nu va rezista acelei trăiri, ori este vorba despre tine. Tu dacă ai o idee fixă, tu dacă stai cu gândul ușor obsesiv la ceva anume, încearcă să te temperezi, încearcă să te calmezi, pentru că vei obține, dar nu stând așa în energia aceea fixă cu gândul doar la ceea ce-ți dorești, pentru a nu încurca acolo potențialul. Avem dorința ca și ieri, uite, împărăteasa și racul, nevoia de stabilitate emoțională, încântare. Stăm la masa tăcerii, sau am stat la masa tăcerii în primă fază, dar energia arată un potențial în care ne ridicăm de la masa tăcerii, prieteni, iubindu-ne, acceptându-ne reciproc. Aveți grijă la oboseală. Fecioara este un simbol al sănătății. S-ar putea foarte mulți în perioada ce urmează să fie răciți, să aibă diverse senzații, simptome, continuitate. Numărul 26. Cineva continuă să aibă sentimente pentru tine chiar dacă tace. Cineva continuă să te ia în calcul chiar dacă nu-ți spune. Există continuitate la locul de muncă chiar dacă poate tu acum experimentezi o stare de neplăcere, experimentezi situații care îți displac. Atenție la subiectivism. Gândește-te bine și limpede, pentru că poate exista o tendință să credem că ceilalți sunt toți împotriva noastră, când lucrurile se prezintă de fapt diferit, dar noi suntem subiectivi. Poate fi o a doua șansă, o discuție, o a doua șansă să mai rămân la locul de muncă, o a doua șansă să mă împac cu cineva, o a doua șansă în relația pe care o am, trec cu vederea anumite lucruri, înțeleg și perspectiva ta sau doar pe mea. Și comunicare. Totul se rezolvă prin comunicare, mai ales atunci când înțelegem că mărul nu face mere pentru sine. O comunicare romantică. Venus în Pești. Venus în Pești este în exaltare. Pentru unii dintre voi există cineva care are sentimente pentru voi și care se teme să le dezvăluie și se consumă pe interior. Poate fi admirator secret sau temirce, iubire imposibilă din punctul vostru sau din punctul acestei persoane de vedere. Pentru alții dintre voi este nevoie să căutați în profunzime pentru a înțelege de ce. Pentru alții dintre voi există un potențial fantastic de regăsire cu cineva drag din trecut, de revenire la nivel financiar, mai ales dacă ceea ce faceți voi ca și activitate personală servește unui bine suprem. Mai poate fi vorba și despre șansa de a vă îndrăgosti acum, de a vă întâlni partenerul, perechea potrivită. Aici sunt și niște vești bune pentru cineva sau în legătură cu cineva care are niște afecțiuni medicale. 4 de spade pentru mine este și un concediu medical. O veste care îți bucură sufletul, o veste care îți dă încredere pentru că poți face niște lucruri. Ai cu ce lucra, știi pe ce te bazezi. Este drăguță energia, îmi place, îmi dă încredere. Vă dați seama că și eu am nevoie să simt optimism, să știu că nu fac anumite lucruri așa în van. Am și eu provocările mele, dar provocările mele sunt în general mai mult legate de ceilalți decât de propria mea persoană. Uite, meriți ceva bun. Meriți ceva bun. Este o zi care te bucură, ești în centrul atenției, ceva te motivează. Serotonina, hormonul fericirii, o dorință îndeplinită, o atracție,
se întâmplă ceva bun în casa voastră. Pentru alții dintre voi este nevoie să vă reparați flora intestinală, să fiți atenți la anumite lucruri. Nu trebuie să faceți nimic foarte complicat. Puteți bea chefir. Un element de surpriză, așa cum am spus mai devreme, poate fi o răsturnare de situație, poate fi o recuperare financiară, poate fi o datorie mai veche care acum se achită și această datorie poate fi metaforică sau reală, concretă, în sensul în care, uite, rezolvați niște lucruri pe care anterior nu le puteați rezolva. Pentru că veți găsi o cauză, înțelegeți o cauză. Pentru alții dintre voi este o veste surpriză. O șansă foarte bună să reparați ceva, să se reia ceva, să vă regăsiți, ori cu cineva drag, ori voi pe voi înșivă. Uite, reparație, roata destinului, noroc, o ieșire în oraș. Aflați niște vești despre cineva. Voi vă gândeați că situația stă într-un anumit fel și dintr-o dată aflați niște vești, cum că lucrurile s-au schimbat, dar acest nou deznodământ vă avantajează. Pasărea Phoenix, o regenerare financiară. Îmi place când cărțile confirmă ceea ce intuiesc, când descarc corect informația din mentalul colectiv și când talismanele confirmă ceea ce deja cărțile au confirmat. O nouă șansă, un cadou, o evoluție, o cheie, accesezi ceva. Cheia pentru o casă, un cadou, o șansă. Nici nu te aștepți. Atenție la neîncredere și la energie toxică. Uite, pentru unii dintre voi mirosurile și ficatul, iată, atenție la ficat și la mirosuri sau la sensibilitate. Poate unii dintre voi ați fost foarte sensibili sau nu v-ați simțit neapărat foarte bine în ultima perioadă din cauza invidiei celorlalți sau din cauza gândurilor inconștiente ale celorlalți. Nu trebuie ca cineva să vă invidieze ca să vă ia din energie. Pur și simplu se miră de voi sau gândesc ceva în ceea ce vă privește. O vizită medicală, niște analize, niște lucruri care se rezolvă. Povestea continuă, nu este finalul. Asta mă bucură. Și avem așa inițialele W, G și Z. Gaz, atenție la gaze, la sistemul digestiv. Ceva vă inflamează corpul. Ceva legat de flora intestinală. Ori aveți o alergie ascunsă la ceva și n-ați descoperit-o încă, ori este nevoie de o detoxifiere, așa cum am spus, o perioadă în care să încercați mai degrabă niște diete bazate pe legume, sigur că hrană caldă, gătită, dar și proteină vegetală. Dacă puteți, dacă vă permite organismul, sigur că da. Atenție la cineva care face gaslighting, care vă ia cumva peste picior, pentru că poate exista și așa o situație, cineva să nu vă ia în serios, în timp ce voi aveți dreptate, putere, sunteți inteligenți, cineva vă desconsideră. La revedere, să-i spuneți. Pentru alții dintre voi, să știți că inspirați pe cineva, sunteți o muză pentru cineva. Energia se fură și prin poze. Ăsta este motivul pentru care eu nu am postat nici măcar o poză cu fiica mea pe rețelele de socializare. Eu am încetat pentru mine să postez ceva începând cu anul 2020. Ăsta este și motivul pentru care nu mi-arăt fața, nu caut atenție, nu caut să fiu recunoscută pe stradă, nu mă interesează aceste aspecte superficiale absolut deloc. Sau să arăt lumii pe unde merg, unde călătoresc, în contextul în care cineva poate nu are bani să iasă din orașul în care este. Nu îmi plac aceste detalii. Atenție la mașină aici, nu conduceți obosiți. Pe de altă parte este o mașină mare, un vagon. Să știți că mai puteți atașa un vagon. Voi sunteți locomotiva, un certificat, o diplomă, o recunoaștere publică, un bonus, o recompensă sau un câștig de cauză într-o anume privință. Vă mulțumesc foarte mult! Vă doresc să fiți bine, sănătoși și iubiți. Oriunde v-ați afla în această lume, să ne auzim cu bine și data viitoare și cu drag, pe curând. Pa, pa!